tatăl, iată, un somn care nu se împiedică în gardul de sârmă, aud alaiul. Toți fluturii păpătiilor erau prezenți, mirezme diafane inundau zările, iar Domnul arunca un cum de stele pe cerul împrorundă. Până și cimitirele, sprijinite de cruci, se minunau, tresăreau. Trecând prin șasa apa copilului mere, luna, urmărind mulțimea, și-a uitat condurii de catitea. La marginea stomului, scriu cu ochii degetelor, iar luna dreaptă a început să plângă. În cer, ciocârliile își desăvârșesc partitura, iar ceata bucuruzelor cu pete albe se alăturau grupului. Trecea creiasa poveștilor, regina ființelor vii. Mirețea. Greierii albi acompaniau alaiul naturii la greznă de vioară. Rândunicile albe balsau în văzduh, purtând trena. Mierele albe alăptau cuicucilor, iar vezelițele albe și ele își conduceau mulțimea în fază de filare. Mirezmele cerești erau prezente cu toate florile pe umeri. Trenul pleacă. Pe ulițele satului, pregătirile dădeau nevoadă sărbătoare. Alaiul cu regina se apropia. Frunzele copacilor aplaudau, iarba de mătașe făcea pregăciun Domnului. Sărcile execută măstării până la pământ, iar pe lup i-a cuprins frica mierilor și cântă în gurile de râu. Rochia e albă, tinereții se mula perfect pe trupul frage, iar trena se întindea pe toată Valea Șasei, sprijinită pe umerii flotilor proaspăt văluiți. Peste fața ridată de vremuri, iară s-a mai spus o zi.